Trebuie să dispar din nou. Poate te pot ajuta cu ce ai tu acolo în mână. Wow! Ai văzut ce minge uriașă a căzut din cer? De necrezut, o experiență într-o viață. Ce facem? Cum scăpăm de lei? Am o idee. Următoarea destinație, Lipstick. Fantomă! Ție ți se pare că avem altă alternativă? Zâmbește și fii încântată de gazda noastră, până nu se schimbă situația în mai rău. Făceți-vă comode! Orice doriți se găsește în acest castel. Doar trebuie să cereți și veți fi servite. Mulțumim, dar eu cel puțin nu sunt flămândă sau însetată. Nici eu. Of, știu că sunteți speriate, dar nu aveți de ce. Avem musafiri, sânge proaspăt și tânăr. Ah, tată, ce ți-am zis? În ziua de vineri 13 voi organiza o petrecere cu prietenele mele. Întotdeauna apar pe neașteptate și îmi strici distracția. Ah, bine, bine, am uitat. După mii și mii de ani și atât de multă informație adunată, încep să mai uiți din lucrurile mărunte. Vrei să spui că eu sunt un lucru mărunt? Nu, draga mea. Iar m-a luat gura pe dinainte. Tu ești cea mai importantă ființă din viața mea. Nimic nu e mai presus de dragostea mea pentru tine. Îmi cer scuze pentru deranj. Sper ca prietenele tale să poată ierta un bătrân ca mine. Sigur, nu aveți de ce să vă cereți iertare. Eu? Nici nu știu ce s-a întâmplat sau cine sunteți. Pentru mine sunteți invizibil, ca și când nu ați fi fost în această cameră niciodată. Vezi, prietenele tale nu au fost deranjate de mine. Bine, tată, dar ține minte! Da, da, da. Vineri 13 este ziua ta. Adio și poftă bună! Ce super! Tatăl tău e Dracula! Da, mai puțin partea cu poftă bună. Oare ce voia să zică cu asta? Un lup! Draculaura, salvează-ne! Stați liniștite! Ea este Claudine! Încântată de cunoștință! Eu sunt, așa cum a zis prietena mea cea mai bună, Claudine, vârcolacul cel mai la modă. Bună, Claudine! Un zombie! Cine mai e? Bună! Eu sunt Frankenstein, cel mai inteligent ghoul. Bună, Frankenstein! Eu sunt cea mai inteligentă fată LOL. Serios? Numele meu este Go-Go și ea este Sprint. Acum că suntem toate, să înceapă petrecerea! Nu mai are rost să mă antrenez pentru maraton, pot gusta din orice. Și eu aș gusta, dar trebuie să țin la silueta mea. Lumea modei este foarte dură dacă nu ești slabă. Și asta chiar dacă nu ești model. Am auzit de Claudine. Nu cumva ești marea creatoare de modă? Cea care a scos cea mai tare colecție anul acesta? Of, sunt atât de cunoscută! Toată lumea mă adoră! Da, draga mea! Claudine, gurul modei în persoană! Ce tare! Și cu ce anume te ocupi? Acum lucrez la un aparat de teleportat. Sunt foarte aproape de a descoperi ultimul mister, piesa lipsă care îl va întregi și îl va face să funcționeze. Ha, ești puțin în urmă, pentru că eu l-am descoperit deja. Ți-l prezint pe Lipstick. Lipstick
El e aparatul de teleportat? Da! Stai să-ți fac o demonstrație! Ești pregătită să fii uimită? Mai mult ca oricând! Lipstick! Vreau o sabie romană din trecut! Sabia lui Iulius Cezar! Este imposibil! Iulius Cezar? Adică marele general roman? Da! Din păcate i-am luat-o în timpul bătăliei, așa că nu știu dacă va mai supraviețui. Lipstick, ce ți-am zis să nu faci asta niciodată? Să schimb cursul istoriei. Trebuia să iei o sabie de pe un câmp de luptă care deja fusese abandonată. Nu-mi vine să cred că particip la o asemenea discuție. Îmi cer scuze, eu returnez. Va fi ca și când nu i-am luat-o. Presim că noi două vom fi prietene foarte bune. Fetelor, voi știți ceva de această minge uriașă care a aterizat în fața castelului meu? Mingea Eloel este aici. Repede, trebuie să o eliberăm pe sora mea. O minge Eloel? Sora ta este într-o minge Eloel? Da, sunt foarte multe de spus, dar prea puțin timp. Sper să fie înăuntru. Simt o prezență în această minge, dar e tare ciudat, pentru că nu pare umană. Poate e magia care o ține închisă. Îmi place mingea. Cine a făcut-o are gust. Go, go! Cere-i lui Lipstick, Lipstick! Eliberează-mi sora! Wow! Și eu care credeam că noi vom fi cele ciudate la această petrecere. Voi mi-ați întrecut așteptările. Dar unde e? Sora ta? Sora Eloel. E o minge goală. E o minge goală. Imposibil. Fiecare minge Eloel conține o soră Eloel. Nu e adevărat. Tu ai inventat această poveste. Nu e adevărat. Tu ai inventat această poveste. Ce vrei să spui? Că eu am inventat răpirea surorii mele? De ce aș face asta? Ca să par mai importantă decât ești. Ca să par mai importantă decât ești. Știi ce? Nu știu ce e cu tine, dar nu-mi place atitudinea ta. Poate teleportarea v-a obosit mintea. Sau poate tu ți-ai pierdut mințile. De când hainele sunt mai importante decât prietenele tale? Sau poate tu ți-ai pierdut mințile. De când hainele sunt mai importante decât prietenele tale? Hainele sunt foarte importante pentru mine. Mă reprezintă. Dar voi sunteți prietenele mele cele mai bune. De mii de ani. Tocmai de aceea ai lipsit la ziua mea de naștere, ca să-ți promovezi colecția de haine. Tocmai de aceea ai lipsit la ziua mea de naștere, ca să-ți promovezi colecția de haine. Eu niciodată nu ți-am reproșat cât de importante sunt experimentele pentru tine. Și să știi că hainele tale sunt oribile, lipsite de orice gust. Eu nu aș purta nimic din colecția ta. Și să știi că hainele tale sunt oribile, lipsite de orice gust. Eu nu aș purta nimic din colecția ta. Nu! Spune-mi că nu ai zis așa ceva. Colecția mea? De parcă experimentele tale sunt reușite. Tot timpul ratezi efectul dorit. De parcă experimentele tale sunt reușite. Tot timpul ratezi efectul dorit. Experimentele mele? Uneori? Tot timpul eșuează. Ești un savant ratat. Tot timpul eșuează. Ești un savant ratat. Tu, cea mai bună prietena mea, cum poți să gândești așa despre mine? Parcă ziceai că eu sunt cea mai bună prietena ta. Prietene? Pa! Adică nu suntem prietene? Suntem și nu. Ceva ciudat se întâmplă. Lipstick, arată-mi persoana care se ascunde. Așa. Certați-vă! Nu m-am mai distrat așa de tare de când m-au închis în această bilă blestemată. Ups, cred că mă văd acum. Distracția s-a terminat. Pe curând, foarte curând. Și mersi că m-ai eliberat din mingea Eloel. Pa, pa! Sper că spiritușul ne-a influențat și că nu gândim așa una despre cealaltă. Cu siguranță ne-a influențat. Nu-mi vine să cred că ai zis că nu am gust. Și tu, dracu Laura, că eu sunt un savant ratat? E timpul să dispărem. Situația devine din nou tensionată.
Cum rămâne că nu suntem cele mai bune prietene? Ai dreptate! Repede, cât încă mai putem! Lipstick! Următoarea destinație! Ce zi de vineri 13 ciudată!